A fost o zi importantă ieri pentru Laurențiu Reghecamp și Corina Caciuc. Zâmbitori și aranjați la 4AC, părinții micului Liam s-au concentrat exclusiv pe botezul micuțului. Singurele dovezi ale incidentului exploziv care a avut loc între Reghe și Ana Maria Prodan cu nici 48 de ore în urmă au fost câteva urme pe fața antrenorului și faptul că, din motive de discreție, probabil, au schimbat în ultimul moment biserica unde a avut loc slujba de creștinare. Petrecerea a avut loc la un restaurant de lux din capitală, acolo unde au luat măsuri speciale de securitate, mai ales din cauza interesului sporit al presei după altercația dintre Reghe și fosta sa soție. Tematica pentru botezul lui Liam a fost aleasă cu grijă. Aranjamentele au fost elegante, culorile predominante au fost alb și auriu, iar invitații au fost așteptați cu un candy bar uriaș, plin cu bunătăți. Fericiții părinții ai sărbătoritului au fost cei care au dat startul petrecerii. Și avem o dedicație de la domnul Dragoș Dobrescu pentru Liam, fiul lui, pentru Reghe și Corina, de la domnul Dobrescu și de dumneavoastră. Una, petrecerea a continuat cu un moment dulce al serii, un tort grandios cu 6 etaje. Nimic nu a părut să-i tulbure pe Reghe și pe Corina, chiar dacă imaginile cu bătaia iscată în urmă cu 2 zile dintre el și Ana Maria Prodan au făcut înconjurul presei mondene. În urma scandalului, cei doi au ajuns la poliție, care a eliberat 2 ordine de restricție și au deschis și 2 dosare penale pentru violență în familie. Dacă tu dai în mine, mă strângi de gât, îl înjuri pe om, îl bați pe prietenul meu, îi dai cu pumnul în față, cășuni, sari în mașină peste el, ce am putea noi să facem? Să lăsăm să ne bată, să ne târască, m-a târât, m-a vrut să dea în mine, păi o să ajunge. Uite-te cum îmi sunt telefoanele sparte, nu mai pot să intru niciun telefon, s-a terminat. Gata, l-am ajutat datorită faptului că mi-a dăruit un copil minunat. În timp ce Reghe a dansat la botez în cinstea fiului său, Ana Maria Prodan a postat pe Instagram o veche fotografie cu întreaga familie, în care îi ura sărbătoritului Liam toate cele bune și în care anunța că nu va mai face nicio declarație privitoare la scandalul cu fostul soț. Chiar și așa, Ana Maria Prodan s-a prezentat în dimineața aceasta la spital, de unde se pare că a plecat cu un picior în gips și o mână imobilă. Noi, familia Prodan, îi urăm celui mic, Liam, viață de vis. Pentru a pune stop speculațiilor apărute în presă, vă anunțăm că de astăzi nimeni din familia Prodan Reghecamp nu va mai comenta absolut niciun aspect al vieții noastre. Din respect și dragoste pentru copiii familiei, noi rezervăm dreptul de a închide absolut orice comentariu. Îi dorim tot binele din lume și ne dorim să găsim cât de repede o rezolvare. Mulțumim anticipat, familia Prodan Reghecamp.